Băieți, astăzi o să vă dau un cont care practic are și mașini crom și mașini fără crom. Eu le-am făcut, să puțin. Deci are toate mașinile și what the heck. Da. Și na. În fine, nu. Dar are mașini fără crom, cu crom, fără crom. Un GTR Tesla. Uitați-l. Avem un Iveco e acolo. Ăsta e un seria 7 sau seria 8, nu mai știu. Deci practic avem, uitați, tot mort de cai. O să what? Cum să vă zic eu? Uitați, asta e matriculată pe numele de... Na. Uitați, pe asta avem foarte fain cu un crom. Bă, deci e fain crom, nu știu ce. O avem pe asta care practic e un Joker, nu a ieșit foarte bine. Mai avem o mașină Joker, dar n-a ieșit bine, că n-a ieșit chiar foarte bine, uitați. Una Joker. Eu le-am făcut. Asta e fără crom. Are puțin crom, adică e un crom verde, așa. Fain, foarte fain. Uitați, de remină. E trecut pe navigable. Și asta ar fi un fel de Joker. O avem pe asta. E fără crom. Dar ăsta a fost contul. Cine vrea îl zic acum. Poate să-l caute pe Call Garage. Să se uite la cont. Contul e Call Garage. G-R-A-G. Așa se scrie Garage. Deci G-O-O-L G-A-R-A-G-E .077 @gmail.ro. Nu Gmail, call.ro. Deci contul, uitați-l, e Call Garage .77 @goo.l.ro. Idolul lui ăsta, cine vrea. Și vă zic că mai este parola. Parola e Call Garage. Atâta. E foarte simplu. Call Garage. Ăsta a fost episodul. Vă zic că sunt mașini cu crom, cum ar fi asta. Da, am uitat că am distrus eu fără crom. Este Pitbull. Fain. E frumos. Cu numere frumos acolo așa. Da. Avem mai multe mașini. Nu știu care sunt crom și care sunt fără crom. Sunt multe mașini, dar eu nu le mai știu. Uitați, ăsta e cu un gri foarte fain. Asta de poliție e foarte, foarte faină. Cine vrea să se conecteze pe acest cont, să se conecteze. O să-i apară mașinile de Bui al Cars aici. Sus unde Jet Monday. Sunt mașini, de exemplu, care sunt de poliție, care nu sunt de poliție. Cum ar fi mașina asta, să vă arăt acum. Mașina asta e tot de poliție. Duba o am de poliție la fel. Uitați Duba.
Dubă oameni de poliție. Tați. Mai avem I8-ul de poliție. Eu practic sunt toate mașinile pe joc, uitați. I8-ul de poliție, e foarte fain, e foarte șmecher. Cu crom de poliție. Tirul are un crom. Rar mai vezi pe la tirul cromul ăsta. Foarte, foarte rar. Pa. Da, ăsta este tirul, vedeți, foarte... Na. Da, am uitat să vă zic că și după tractoare de poliție avem X6-le, care X6-le am avut crom pe el. Uitați cum a rămas cromul verde. Era crom de Pitbull și la fel și pe Pitbull. Pe ăsta mai avem așa un crom de Pitbull. Dar, nu prea. Avem și F90, uitați. E cu un crom, vai, mamă. Deci albastru, beton de tot. E forță și cromul ăsta. Da, asta a fost videoclipul. Uitați în Joker-ul. O să-l facem altcumva. Cine vrea mașini, să intre aici cu crom, fără crom, cu cont, fără cont. Uitați, puteți să vă luați și de ce eu așa am făcut toți banii. Vă zic că stați, că arăt la cineva lui Robin, dar nu mie. Ăsta-i cromul pe ea, nu-i de râs, e de plâns. Da, ăsta a fost contul.